Arată-mi și mie ăla cu pianul. Ăla de apeși cu degetele puncte. Nu simți nevoia să te și lege în timp ce cânti la asta? Servus, Mai bine. Tata, vreau să întreb ceva. Nu adevărat. Ai denunțat la securitate, nu, la poliție, vremea Ceaușescu, oameni care veneau femei care veneau să facă abort. Adică nu înțeleg, făceai parte din sistemul ăsta de securitate? Ce este așa? Adică, de ce trebuie acum scormonit în trecutul lui? Mă iubești? Da. Ok, atunci lasă-mă să fac ce vreau. Ce pula mea a fost asta? Și dar chestia mie mi se pare. Ai 4 copii să te manifesti în felul ăsta, unul să fie într-un fel sau altul să existe. Tu nu poți să faci așa la toată familia! Telia! Nu mai vorbi în felul ăsta cu mine, că nu știu ce-ți fac. Nu, Osman! Osman! Voi spuneți tot tatălui vostru tot ce faceți? Bă, ce familie am crescut eu?